Sub un salcâm, de Gabriel Răzvan Stoica. Sub un salcâm, pe iarba deasă, ochii ei plâng, să-i văd, nu mă lasă. Privirea lor mă ocolește și ramul cu spini mă dojenește. E atât de dulce și frumoasă, dar plânge și suspină în hohot. Îmi rupe inima în piept și îmi fac curaj să merg la ea să îi vorbesc. Mă apropii încet și o întreb cu sfială. E vorba de o rană sentimentală? Doar dă din umeri, dar nu vorbește. Nu mai suspină și nu se clintește. Îi privesc ochii, sunt frumoși. Îi mângâi părul și încet îi vorbesc. Te rog, nu mai fi tristă, nu mai plânge. Ridică-ți capul, ești un înger. Scot încet din buzunarul cămășii o batistă. Să-i șterg o lacrimă, să-i sărut ochii. Lacrimi fierbinți, coboară la vale, apoi se transformă în bobi de cristale. O iau de mână cât e de dulce și îi șoptesc, privește cerul. Își pune capul pe al meu piept, suspină încet, tremură. Șovăielnic se întoarce și se ridică, spunându-mi în șoaptă că n-are nimica. Atunci începu să plângă cerul, că-n suflet dorea să păstreze misterul. Salcâmul își pleacă spre iarba deasă, ramul cu frunzele verzi de mătasă, ce-i mângâie fruntea și obrajii, apoi îmi dezvăluie secretul durerii. Îmi spune cu glas sfâșiat, m-am săturat de singurătate. Am iubit mult, dar nu s-a împlinit visul ce-l port în inimioară. Visul acela de a zâmbi, de a avea o familie frumoasă, toți m-au lăsat și nu le pasă, că astăzi plâng. O iau în brațe și îi șoptesc, că și eu caut fericirea, dar astăzi visele mi s-au împlinit. Ea este fata ce o iubesc. Și de atunci împreună am plecat și am construit o iubire minunată. Astăzi noi suntem fericiți. Ea este zâna, el prințul din lumea frumoasă. Asta e povestea de sub salcâm. S-a înfiripat din voia Domnului visul din suflet. Se împlinește dacă tu crezi și iubești din suflet.